Ceea ce pare doar clickbait ieftin reprezintă o curiozitate a dreptului islamic. Ni se pare ciudată această chestiune pentru că suntem crescuți în tradiția dreptului roman, care, făcând abstracție de aspectul religios diferit, de multe ori pleacă de la alte premise. Semnificativ, mai mult decât în creștinism, religia și teologia islamică și-au pus covârșitor amprenta asupra modului de conducere a statului, a afacerilor sale publice și deci a jurisprudenței. Explorăm astăzi chestiuni străine YouTube-ului și ne rugăm zeilor acestuia să nu cenzureze acest episod crezând că vă dăm sfaturi cum să vă lichidați jumătatea cea mai prețioasă. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istoria Imperiului Otoman și cândva am cochetat cu dreptul și teologia islamică. Din interes pur științific, firește. Dacă apreciați acest episod și vreți ca și alții să aibă bucuria dumneavoastră, ajutați-l să fie cât mai vizibil pe YouTube. Fiindcă ați reacționat prompt la rugămințele noastre, avem șanse reale de a sărbători 2 ani de activitate a acestui canal cu cei 20.000 de abonați sperați până la vară. Acest succes ne dă speranța că ne vom atinge planul inițial de a încheia acest an cu cel puțin 30.000 de abonați. Ca gest de mulțumire, am hotărât să facem în a doua parte a lunii aprilie primul nostru Q&A live, prilej cu care vom răspunde la orice întrebare de istorie medievală și otomană, fără nicio limită de timp ori volum. Înainte de a începe, trebuie să precizez că episodul de astăzi nu intenționează să inițieze polemici teologice ori de altă natură și nici să ia peste picior convingerile religioase ale unora sau altora. Materialul de astăzi, prezentat într-un mod, speram noi, amuzant, prezintă realități istorice serioase, în primul rând din Evul Mediu și din perioada premodernă. Acestea fiind spuse, haideți să-i dăm bice! Startul. Spre deosebire de statele creștine contemporane, deopotrivă europene ori în Bizanț, state care au cunoscut o oarecare, alții ar spune clară, separare a puterii religioase de cea lumească, cel puțin în exercitarea aspectelor politice, în lumea islamică premodernă, cele două se împleteau foarte strâns prin conceptul de din wa daula, adică religie și stat, sau putere lumească. Recunoașteți aici poate cuvântul devlet, intrat în româna mai veche, și mai ales pe prietenii noștri din Daulatul Sultania, adică statul islamic. Acest concept a fost încetățenit de marele jurist al-Mawardi, mort în Bagdad în 1058. Apropo, toți anii enunțați aici sunt după calendarul nostru. El se bazează pe motivarea oricărui act lumesc, politic, public, dar și privat, prin argumente de extracție religioasă. Această strânsă împletire între religios și social își află originele în islamul însuși, în Coran și în tradiție, sunna, care sunt foarte specifice și atente cu reglementarea interacțiunilor între membrii comunității islamice, umma, dar și între aceasta și necredincioși, kufar sau singular kafir, ori politeiși, mushrikun. Meticulozitatea aceasta a condus în islam la crearea unui sistem juridic foarte articulat și detaliat. Acest corpus de reguli și prevederi se numește Sharia sau Sheriat în osmană. Dreptul islamic, fiqh, în virtutea căruia funcționează și se aplică Sharia, se bazează exclusiv pe 4 izvoare. Coranul și Sunna, bineînțeles, și apoi pe Qiyas, adică raționamentul prin analogie, și pe ijma, adică consensul învățaților islamici. În islamul sunnit, practicat între altele în Imperiul Otoman, Siria, peninsula arabică și Maghreb, s-au format de-a lungul timpului 4 școli juridice, adică grupuri de învățat și lanțuri de transmitere a unei anumite învățături articulate în jurul unui mare expert juridic. Dintre acestea, cea mai răspândită este Hanafia, fondată de
Abu Hanifa, mort în Bagdad în anul 767 și preluată și în Imperiul Otoman, unde a cunoscut cea mai mare înflorire, începând cu epoca eroului de telenovelă, Suleiman Magnificul sau Legiuitorul, Canunii, 1520-1566. Așa cum am precizat înainte, temelia dreptului islamic este ca orice act uman să-și găsească o legitimare teologică. Pentru aceasta existau experți care te puteau povățui într-un fel sau altul, ori judecau diferite litigii. Spre exemplu, cadiul, adică judecătorul islamic, imamul și cea mai înaltă instanță, șeikhul islamul, acesta fiind căpetenia învățaților islamici numiți ulema. Acesta din urmă intervine de obicei în chestiunile cele mai delicate, care presupun cea mai rafinată cunoaștere a dreptului islamic. Cazul prezentat aici este unul special. Poate cel mai mare șeikhul islam a trăit în timpul lui Suleiman. Mehmed Ebu Suud Efendi, mort în 1574, a lăsat în urmă cea mai impresionantă colecție de fetvale din Imperiul Otoman. Fatwa, în osmană fetva, sunt consultații juridice, adică răspunsuri la diverse întrebări adresate de oameni simpli, nu de orice Ali de pe stradă, până la sultanul însuși, acoperind o arie foarte diversă de chestiuni, deopotrivă private, ori publice, politice, ori sociale, civile, ori penale. Spre exemplu, înainte să plece în campanie în Moldova împotriva lui Petru Rareș în 1538, sultanul Suleiman a trebuit mai întâi să obțină o fetva de la șeikhul islam. Mehmed al II-lea în 1476, când a pornit împotriva lui Ștefan cel Mare, la fel. Aceasta era de fapt și regula. Pe baza izvoarelor religioase, șeikhul islam dădea aviz favorabil, ori negativ, însă în cazul nostru cine îndrăznea să-l refuze pe sultan? O fetva arată cam așa. Aceasta nu este formulată la persoana întâi și nu folosește pronume, ci niște persoane standard în funcție cu zeid, un fel de bulă al jurisprudenței islamice. Acesta are o nevastă numită Hind și niște cunoscuți numiți Bekr și Beshr. Fetva se compune dintr-o expunere a situației sub forma unei întrebări, care de obicei primește un răspuns jevab, sec, cu da sau nu. De foarte multe ori nemotivat, acesta poate cita învățați cu autoritate și sau pasaje relevante din Coran ori Hadith, adică faptele profetului Muhammad, ale familiei și ale companionilor săi. În dreptul islamic penal se face o distinție clară între omorul intenționat și cel neintenționat, însă criteriile de definire sunt cu totul altele decât ne-am aștepta. Diferența între cele două tipuri de omucidere o face agentul, adică obiectul ori substanța care a provocat moartea victimei. Crima intenționată, qisas, este cea provocată cu o armă ofensivă sau cu un obiect ce poate avea și rol militar sau poate fi asociat cu războiul. Spre exemplu, un cuțit mare de bucătărie ori un satâr, că tot e cuvânt turcesc. Rudele decedatului au dreptul de a pretinde sângele făptașului, care prin urmare primește pedeapsa capitală. Crima neintenționată, dia, este cea provocată de oricare alt agent, de la pumn până la funie. Nu bâtă, fiindcă acolo riscăm să intrăm pe teritoriul războiului. În acest caz, rudele pretind de la făptaș doar o sumă semnificativă de bani, la care se pot adăuga pedepse corporale din partea autorităților. Învățații islamici au dezbătut ceva mai încins chestiunea delegării făptașului. As-Sarahsi, mort în 1090, care a avut un impact imens în epoca lui Suleiman Magnificul, și Ebu Suud Efendi, super specialistul acestuia, fac distinție între modul cum ucigașul a fost împins la fapta sa. A fost manipulat, șantajat, plătit, ori amenințat corporal, ori cu luarea vieții. În primul caz, făptașul este considerat adevăratul criminal, fiindcă avea posibilitatea să se eschiveze. I-a lucit ochii la bani sau a fost prea prost să se lase dus de nas, acum suportă consecințele, în timp ce șmecherul din spatele său se alege cel mult cu câteva bice pe spate. În al doilea caz, criminalul este considerat cel care l-a forțat pe făptaș, ne lăsându-i altă cale decât să împlinească voința. Criminalul, făptaș moral cum l-am numit noi azi, primește pedeapsa pentru crimă, în funcție de obiectul folosit în omor, iar
făptașul pe bune se alege cel mult cu câteva bice. Așa ca să nu mai cedeze la șantaj ori să-i fie frică atunci când îi se pune cuțitul la gât. În toate aceste încrengături ne-am așteptat ca otrava să fie în capul listei de agenți cauzatori ai unei crime neintenționate, DIA adică. Dar nu, nici pe departe. Și asta fiindcă, deși provoca moartea, iar adversarul lui Putin n-ar putea confirma. Dacă ar mai fi întregi la trup, cel ce o aplică nu comite o omucidere, ci cel mult o înșelăciune. El doar își păcălește victima, oferându-i ceva neconform cu calitățile declarate. Cam ca mine la Kaufland în București când am făcut infecție alimentară. Spre deosebire de cei de la Kaufland, cel care administra otrava în cazul nostru se alegea cel mult cu o bătaie zdravănă. În ce privește victima, asemenea celor din sultanatul lui Putin, se consideră că aceasta s-a sinucis. Logica este următoarea. Zeid, victima de serviciu, primește un măr otrăvit de la versata sa soție Hind și este pus astfel în fața liberului arbitru și deci a posibilității de a alege între a-l arunca după soția necunoscătoare a botanicii și a solului preferat de Zeid, alegând să mănânce mărul, Zeid comite suicid. Cu totul alta ar fi situația dacă Hind i-ar vârâ mărul, ori otrava, direct pe gât. Aceasta ar constitui într-adevăr DIA, crimă neintenționată adică, iar criminala ar trebui să plătească despăgubiri materiale familiei soțului. Deși nu este primul care dă un astfel de verdict în consultațiile sale juridice, Ebu Suud Efendi merge mai departe, recomandând femeilor chiar să-și otrăvească partenerii de viață când aceștia s-ar unicai. Spre exemplu, când aceștia umblă cu cioara vopsită pretizând servicii sexuale, deși divorțaseră în secret ori la beție. De menționat că divorțul presupune enunțarea verbală de 3 ori a dorinței de a divorța. Deci, atenție ce spuneți nevestelor înainte de... Să nu credeți însă că acest șeikhul islam ar fi fost primul feminist din istorie. Pe el nu-l interesa dreptul femeii de a se apăra de un bărbat abuziv, ci pedepsirea legăturilor trupești în afara căsătoriei. Câtă vreme divorțase, Zeid se unea cu o femeie care nu mai era nevastă și comitea deci păcatul preacurviei. Dorind să evite cu orice chip să cadă în păcat, Hind primește dreptul de a recurge la o soluție care, doar pentru noi, pare radicală. Din perspectiva dreptului islamic, Hind nu poate fi acuzată decât cel mult de machiavelism, iar acesta este mult mai acceptabil decât preacurvia și adulterul. Exact același lucru și în cazul inversării rolurilor. Forțat de capitalism, am ales să pun nevestele în postură de victime în titlul episodului de astăzi, fiindcă peste 90% din privitorii noștri sunt bărbați. Încurajăm însă pe doamne și domnișoare să recupereze deficitul și în caz că vor să dărâme patriarhatul, să se aboneze în masă la acest canal pentru a afla episoade din trecut cât mai favorabile lor. Deci, ca să scapi de partenerul de viață, în caz că dreptul modern nu te ajută, trebuie să faci următoarele. 1. Să treci la islamul de rit sunit. Chestiunea e simplă. Spui shahada, adică profesiunea de credință islamică, de 3 ori în fața unui martor musulman, de preferință a unui imam, dar nu numai, și ai grijă să te integrezi într-o comunitate musulmană, ca să nu apară cuiva să pretindă că doar fentezi unele reguli. 2. Să te muți cu partenerul sau partenera într-o țară în care dreptul islamic se aplică în mod curent. Aici opțiunile nu sunt prea multe, fiindcă în majoritatea țărilor musulmane se aplică astăzi dreptul modern de influență europeană. Ai câteva opțiuni în statele din Golf și mai ales în Afganistan. O alternativă ar fi să te întorci în Evul Mediu, ceea ce nu ar fi prea greu conform celor din IS ori al talibanilor. 3. Ai grijă ca respectivul drept islamic să urmeze școala hanefită. Eviți, deci, Iranul, care nici măcar nu este sunit, și mai eviți și Arabia Saudită, unde, ca orientare teologică, domnește fără rivali salafismul, prin denominarea sa wahabismul, iar ca școală teologică, hanbalismul. Aveți grijă, în Afganistan,
să nu vă încurcați cu IS, fiindcă ăștia sunt salafiți. Talibanii sunt, în ordine, băieți buni și școliți. Dacă nu știați, Taleb înseamnă student. Taliban înseamnă, fiind pluralul, 4. Ai grijă ca dreptul islamic de orientare hanefită să se aplice oficial. Imam radical care doresc reintroducerea șariei găsești pe oriunde prin țări seculare. Dar și aici trebuie să eviți Magrebul, unde domină școala șafiită. 5. Și dacă ai trecut la fapte, mare grijă să nu-ți forțezi fizic partenerul ori partenera să înghită o travă. Și în niciun caz să ai în proximitate vreo armă ofensivă asociată cu războiul. Medieval firește, dar și cu specialiști în descăpățânări ai statului islamic. Trebuie să eviți cu maximă rigoare să fii acuzat că ți-ai constrâns victima, lipsind-o de posibilitatea exercitării liberului arbitru. În rest, totul bine. Mortul e de vină, fiindcă a ales să se sinucidă, neștiind că are zeamă de cucută în cafeaua preparată cu grijă și oferită de soț, ori de soție. Eu aleg însă cu bună știință și fără ascunzișuri să vă urez din toată inima, așa cum Maria sa Vlad obișnuia să-și încheie scrisorile slavone, și Dumnezeu să vă veselească. Amin.